nou joc. Jocul ăsta se numește Slime Farm și eu să dăm start game. Să așteptăm aici. S-a întors camera. Bun. What? Nu e chiar așa de urât. E foarte frumos jocul. Dar n-am niciun lucru. Cum fac eu? Dăm pe pauză. N-am nimic ce să fac. Aha! Ce prind? Astea sunt și teste albastre. Vreau teste albastre. Creată și mechete de în stâncă, nu știu ce. Bun. Să iau de toți. Și pe ăla e țup. Am înțeles. Treceți și voi. Frații mei, și joacă ca niște proști. Robi, Raul, mai încet. Ia mă. Ce să ții? Un roz îmi trebuie. Morcovi! Deci, jocul este foarte fain. Am crezut că o să fie foarte urât. Și ceva. Deja mi este goală bateria. Vă gândiți? Bine. Trebuie să bagă ăștia undeva. Uite, mai văzut morcovi, ia pe toți. Dar nu ce? Ia-l, mă. Ne trebuie morcovi mulți. Mulți. What? Roll. Dau. Bune. O fac. Well, this is scarce. Only take a shot if you have to. Nu că chiar poți să-l ai. O să iau pietrele. Nu. Doar slime-urile. Mie și morcovi. Că vreau să văd dacă pot să-i bag undeva. Bun, nu să mă iau. Ce un drum. Mă duc. Uite, aici pot să-i bag. Slime-urile. Gata. Se bag acolo. De ce nu stau ele acolo? Lui nu văd. Ce taci? Ce nu taci? Nu, uite-l. Ia-l. Așa. Nu mergi la noi. YouTuber. Iepur. Ce fain. Nu, stai și nu șoala. Aici sunt, nu știu, dar ce nu stau ei acolo? Uite cu borcov mulți. Bă, că spus sunt aici. Nu avea șori, eu așa că se mai mulți. Ia școala. Ia, văd de acolo. Bun, trebuie să joc borcovi. Ce spune sunt ăștia. Bine, mă fac, bă. Ia. Nu mă lasă și eu. Alo? Tu ăștia tăiate de apă. Cred. Iarăși. Vreau, nu știu ce să știu. De aia negri. Așa.
Gotovo, ceva. Haide, nu sunt. Fac băți de... Vreau să-i bag aici. Uite că vezi, se pură, bun. Stai, bă. Bă, loial. Știu că, oricum, Cât metri are dubalul în spate? 2 metri are? hai că mănâncă. Stai că mă pune morcovi acolo. Bă, dar ăștia scapă. Cu tot și ce-mi dă, unde de uite. Ele... Eu vreau să fie o serie pentru că îmi place. Bă, dar nu fugiți, dar ce... Să-i mai iau de-ăștia slime-uri, bă. Vedeți coace. Bă, nu e, purele. I-a dat 4. Mă uit și ăsta de număr și îți trimit pe mea numărul. Hai, și mobila să vedem Cătălina. Vii, mă, că și mobilul m-a trăit, dar nu am anul viitor. Cum sunt slime-uri? E flou. Și nu pot să le iau. Mai jos la bucătărie, mai făcut o laie, Da. n-am făcut. Trebuie să mergem și pot să le iau ceva de aici. Da. Trebuie să mergem repede. Să vă iau din ăștia, bă. Și morcovi ce mai trebuie? Bun, morcovi așa. Morcovi. Morcovi! Yeah, că trebuie și o să pară cu Orice-i poftim. Burger. Sushi. Yeah! Ce zici că n-am Scârbos, bă. n-am semnal. Dă-mă la coci, bă. Bă, hai coci. Hai la mama. Băi, te hrănesc cu cartofi dacă vei. Cu morcovi, adică. Da, păi și eu Eu și pe acolo pe meri. Morcovi, dă-i coci pe toți. Bă, pe toți dă-i coci. Da, ce-am Ia. Bun, 29. Uuu, de asta de apă. Nu mă lasă să-l iau. Nu știu de ce. Să mă lasă. De la distanță mai mare. Să-i joc doar la rău că... Bă, nu mergi tu la doi. Mama, că e aici, eu îi dau de apă că eu tot le dau. Dar mobila mea n-are mult. Mă, vorbește foarte tare. Hai să plecăm. Ce, hainele? Nu mă lasă să bag 6 lea. Asta am că te spune și am auzit și o viață mea n-am auzit, dar în fine, e singurul în Cătălin. Să nu știu ăștia Eu am noastre. făcut ok, curat în dulap între haine și o strâns 2 saci. La haine. Bă, stai mă chiar. Nu mai are oameni. Nu știu prin haine, au făcut cea mai mare prostii că după apă am haine. Deci- Presează cu ceva aparat, dar nu știu cu ce. Și o fi bunicul și-a băgat centrală în casă. Bagi pe foc. Cum ai rămas tu? Eu sigur, bă. Dar nu că ăștia scap. Și uite, luați ia machina ăștia pe ce. Dar nu mai fugiți. Bagi până de sară pe foc. Și voi vă polua. Nu. Bine, au că și eu. Bun, cum așa. Bine, probabil i-a presat cu ciocanul. Bun. Să așteptăm. Jocul ăsta îmi place foarte mult. Haide, sari. Nu merge sari la mine. Da, mă, că doar eu strâng fetitului, doamne, fugile, că eu vreau și mă scăp de ele, nu și mai le strâng. Bă, dar știu cum scap. Și arde, doamne, ce arde vreodată, nu? Uite, eu nu mai pot să-l iau.
What the? Să mi-a dat și eu What? de patru. Unde-i? Măi, s-a supărat. Wow! Mi-a aruncat 1000 de metri de Și mă contaminare. tap acolo haine și pe acolo că le-a presat și el. Mă lasă să iau din ăia. Dai că strânge și măta haine și încălțăminte. Morcov și din alea, mă. Le luăm pe tăchii. Uite, am luat și pe asta. Nu, ce mai sunt de la? Da? Cât ce ai pe cai? Am auzit că ce ai 60 cu 2. Uite, mă, știu doi fugari. Eu pe ei vreau să îi iau, dar nu mă lasă pentru că nu știu. Da ce pizda, mă, tia aia? O, sără. Mami, nu mai sudi. Ai întrebat ce face nevasta cumva? Ce spune? Mă, hai încoace. Nu fugi. Îți plac morcovii? Da? Tu ce-mi dai? Dă din alea. Nu, altele. Băi, nu, să că-ți dau morcovi. Băi, hai încoace. S-a întrebat de Renata? Nu, trebuie deja să jocul ăsta. Darius, ăla mai sunat, eu mai Mă, hai mă, încoace. Ce-i, Darius? Bine, nu trebuie nimic. Lasă-l la Hai. Deci o bușită, o mașină în spate, nu știu cum o reușit așa. Morcovii mi-i aruncă pe jos. Să mergi la vede. Hai că ia, mă. Nu vei. Treci-te înapoi. Hai, domnule, cu ce Pe unde fugi? Unde? Mă, hai mă, nu mergi. Dacă nu vrei să vii. Aș dau și la iepuri de mâncare. Nu. Bă, ta mă sună, ce aici ai închis telefonul, iară. Ce râce? Am bobiște, bă, Nu, hai bă. să fii. Nu da ce cum ai trimis. Trebuie să Da, am și mergem. nu mai închide telefonul. E vreau unde să ne putem. Ce? Dă pe asta de apă. Mor? Nu. Treci. Treci, nu merg. Da, eu cum ajez aici? Ah. Du-te-mă. Dar unde sunt lucrările? Mă fac am să te naște, mă. Nu verdești, capul tău. Unde pot să-mi fac lucruri care să minează și... Videourile mele. Bucosul ăla. Uite, mi-a apărut YouTube. Dacă vă place, nu uitați să dați like și să vă abonați și ne vedem data viitoare.